că oamenii sunt răi. Vă spun, ai văzut? Mai merg așa câteodată seara spre teatru, pe jos. Și aud așa pe câte unul. Unde-i pleca, mamaie? Că te așteaptă moartea pe acasă. Dar și eu, bă, dacă nu-ți place vârsta mea, să nu apuci. Hai că i-am zis. Da. Moartea. Da. Mă vediți pe mine cu moartea pe acasă. Da, am dat, m-am bucurat. Am dat o fugă să ajung acasă. Băi, cum să vă spun eu, am crezut că Dan Badea îmi face o surpriză și că mă așteaptă acasă. Pentru că știți cum se zice? Badea pe scenă e moartea. Bun. Acum eu sper... Bun. Nu există așa ceva pe pământ. Sper că ăsta să nu se supere Badea, că pare băiat deștept. Iar clopoț ăsta, bă, auziți? Clopoț? Am auzit că clopoț ăsta se ocupă așa, este ecologist. Este. Da, are o față așa de bebeluș. Zici că s-a născut acum 2 ore și nu a apucat să-l spele încă. Băiule, nu există pe pământ așa ceva. Mai apropo de bebeluș, Ce faceai? Bendeac, uite, știi de când erai mic, să știi, zău, uite, acum ești mare, ți-ai luat apartament cu etaj. Eu acum cu boala ta nu riscam. Băi, băiatule, nu există pe pământ așa ceva, nu există pe pământ. Nu o să te hotărăști dacă sus sau jos. Să nu mor de alergătură, ai grijă. Pentru că tu ești un actor pentru alte vremuri. Mihai, tu trebuia să te naști pe vremea lui Finteșteanu, zău. Nu râde, ăsta era actor mare, făceai carieră. Să știi, întotdeauna avea nevoie de suflări. Da, iar tu, Chelu, vai. Respira adânc? Na, nu mă vorbe. Băi, tu ești făcut și tu pentru alte vremuri. Mă uit așa la tine, uite cu părerile tale, cu felul tău așa de a fi, cu... Uite, mă, cum se uită la mine asta, cu privirea asta, zău, așa. Făceai senzație, da? Și acum faci senzație. Dar făceai senzație și în epoca primitivă. Eu am inventat-o, doamnă. Da, iar tu, Delia, tu ești foarte frumoasă. Știi ce... O grămadă de lucruri. Ci că înainte de show, vedetele se îmbăiau. Tu nu. Tu te împăiai. Dar mie îmi place. Rămâi așa. Deci că rămâi așa. Pun acolo sus, la... Dacă o să facă o statuie la Muzeul de Ceară, Delia știe când mănâncă. Să știți că voi sunteți vedete foarte mari, dar vouă nu prea vă place să stați împreună. Noi ne petreceam vacanțele numai între noi artiștii. Să știți că noi nu prea ne amestecam cu vedetele. Vă rog. S-a dat aici, da, Acum îmi permit să vorbesc așa, pentru că am o carieră mare în spate. La fel ca voi, care aveți în spate atâta public. Nimeni nu râde. Aplaudați! Nu e nevoie să vă completăm, Acum să spună, am glumit, am vorbit serios, dar cine nu a înțeles că m-am jucat, să-mi admire pălăria și să îmi ceară prietenie pe Facebook. Cea mai bună aplicație de depistat idioți. Să știți că eu am glumit. Toată lumea știe că n-am Facebook. Vă pup și să ne vedem sănătoși. Dacă o să apucați. Măi copii, eu vă spun, ramolizmentul vine și se ia. Și de-aia zic să vă luați pastilele la timp. Mă, ca să știți cum vă cheamă, ce vă uitați așa la mine. Să nu vă uitați numele, mai ales pe al meu. Rodica Popescu Bitărescu. extraordinar. Doamnă.